Scrisul rămâne acel loc în care poți să revii întotdeauna. Există atât de multă informație în mediul online în prezent, este să te informezi. Pur și simplu să cauți sursele de încredere, să citești cât mai mult, să asculți, uite, cât mai multe podcasturi. Sunt de ajutor ca să-ți creeze, practic, să te direcționeze spre alcătuirea unui program care să ți se potrivească. Sunt factori emoționali care se văd pe piele și nu se văd pe piele doar într-o formă, să spunem așa, plăcută. Salutare, salutare! Bine v-am găsit la podcastul Glow by Ramona. Primul episod este absolut premieră. Astăzi am lângă mine o invitată specială, o femeie inspirațională. Are o carieră de succes și merge pe mai multe domenii. Vorbim despre beauty influencer și nu unul care doar promovează, ci unul care și testează. Vorbim de branding personal. Nu mai zic nimic. Adina Necula, mulțumesc! Mulțumesc că ești aici pentru că este un proiect de suflet pentru mine și este primul episod. Îți mulțumesc mult, Ramona, pentru invitație. Mă bucur și eu să mă aflu aici și îți urez noroc să fie o serie așa cum îți dorești. O să fie de succes. Ești primul invitat și este cu noroc. Am spart gheața. Da, exact. Și îți mulțumesc pentru introducere foarte frumoasă, apreciez. Da, dar să știi că vine de undeva, am făcut un pic de research și mai mult decât atât, noi ne-am și întâlnit. Am avut ocazia să fiu alături de tine la un congres de sănătate recent, unde mi-am dat seama că ești un moderator foarte bun. Îți mulțumesc. Da. Iubesc și această ipostază. Și te-am cunoscut mai bine. Te-am cunoscut mai bine. Dincolo de research-ul pe care l-am făcut, trebuie să recunosc și pe Instagram și peste tot, așa că o să te descos. Tot ce poți să dezvălui în materie de beauty trebuie să se întâmple acum aici. Dar, fii atentă. Vreau mai întâi să te întreb așa. Cum ai ajuns în domeniul ăsta că până la urmă tu și scrii. Deci cumva este un beauty journalism, dacă putem să-i zicem așa, și mai este și branding personal. Spune-mi un pic care a fost direcția, care au fost reperele care te-au adus aici. Așa este. Scriu de când mă știu și asta cred că este o constantă practică a carierei mele și nu numai. Este ceva cu care m-am născut. Este un talent, este un har, este o plăcere și o pasiune. Exact. Mi-a plăcut de mică să studiez foarte mult, să citesc foarte mult și țin minte când nu eram încă la școală, îmi făceam propriile reviste. Pur și simplu tăiam imagini în revistele, alcătuiam, îmi imaginam că într-o zi o să am propria mea publicație. Așadar, am scris pentru revista școlii. Deci, și pentru revista școlii, să știi că am scris, iar alegerea liceului, pentru că eu am terminat Colegiul Național Spiru Haret, nu a fost deloc întâmplătoare, pentru că mi-am dorit foarte mult să scriu în celebra revistă Vlăstarul, ceea ce am și făcut. Așa că aș putea să spun că partea asta cu scrisul o am dintotdeauna. Întotdeauna mi-a plăcut să scriu, întotdeauna mi-a plăcut să transmit povești care să rămână. Pentru că, indiferent de forma în care noi transmitem mesajele, chit că sunt mesaje profesionale, chit că este literatură, beletristică, orice are un miez, are o poveste, scrisul rămâne acel loc în care poți să revii întotdeauna. Nu se pierde. Și în care poți să te refugiezi. Pentru mine a fost foarte importantă treaba asta. Eu eram așa o persoană care scria în revista școlii, după aceea am început să scriu lucruri filozofice. Mi-aduc aminte, după prima relație am încercat să fac și o introspecție din asta, știi, cu psihologie, am trecut prin toate, practic. Scrisul, să știi că într-adevăr este terapeutic. Eu întotdeauna mi-am găsit... Da, un refugiu, exact. Mi-am găsit și refugiul, am găsit și plăcerea, am găsit și... dorința de a transmite ceva care să rămână. Și cred că informația scrisă este cea la care întotdeauna poți să revii. Pentru că cu toții activăm în social media, cu toții suntem tributari noilor medii de transmitere a informației. Iată, filmăm un podcast, oamenii se uită la noi pe telefon, pe laptop, pe tabletă, pe orice device. Însă dacă vrei să revii la un anumit tip de informație, știi că poți să-l găsești într-un loc scris, îl parcurgi și, practic, altfel îl reții. Iar dacă mă întrebai cum am îmbinat, practic, zona de beauty cu branding personal... Pentru că e interesant, e foarte interesant. Da, a pornit de la o pasiune. Eu mi-am dorit inițial să urmez medicina.
Wow. Și Asta chiar e total diferit, nu? La urmă. Nu este... Ai făcut facultatea de medicină? Nu. Prima mea opțiune în carieră a fost medicina și mă pregăteam intens pentru medicină. Am fost dintotdeauna fascinată de pielea umană. Practic, acesta a fost o linie directoare, un fir conductor a întregii mele pasiuni care s-a tradus și înscris pentru jurnalismul de specialitate. Deci de aici legătura, că uite, începem încet de aici legătura. M-am pregătit cam toți anii de liceu pentru medicină. Îmi doream să urmez fie dermatologia, fie cardiologia ca specializare. Frumos. Între timp, opțiunile s-au schimbat un pic. A fost un moment în care am făcut un shift de opțiuni. Am urmat o altă facultate, am urmat un master în comunicare, că îmi spuneai că sunt un moderator foarte bun și îmi place să și vorbesc. Ei bine, ești foarte relaxată, știi? Și asta se vede imediat. Când cineva e relaxat, pentru mine e clar. Are stofă de moderator. Îți mulțumesc. Cred că e important să comunicăm așa cum trebuie, să o facem în mod corect și mai ales atunci când suntem stăpâni pe situație și știm exact ceea ce avem de spus, lucrurile vin în mod natural. Nu este niciun efort, de aici și relaxarea. Ei bine, după facultate și după master am decis să merg pe calea jurnalismului de specialitate. Am vrut să mă specializez pe zona de beauty, dar am vrut să trec de această sintagmă, să spun, de jurnalist neapărat. Am vrut să merg mai departe și să aprofundez domeniul. De câți ani ești tu în zona asta? De 21. Wow. De 21 de ani, exact. Cred că putem să spunem că ești printre primele persoane care se pot numi beauty influencer în România. Nu-mi place să spun beauty influencer. Eu sunt specialist în educație cosmetică, sunt un om care scrie și care a studiat și studiază în continuare acest areal complex care se numește domeniul frumuseții, universul de skincare. Nu-mi place această sintagmă de beauty influencer. Da, până la urmă te îngrădește. Având în vedere că tu ai mai multe repere și studii și cunoștințe, poate că îngrădește un pic ceea ce tu poți să oferi. Este o zonă mult mai profesionalizată. Eu asta mi-am dorit de la bun început. Site-ul meu pe care l-am lansat în 2016 și care îmi poartă numele adinanegula.ro este deja un reper în industrie și îl mențin activ, uite, de atâția ani, tocmai datorită faptului că acolo este în continuare informație foarte mult, articolele mele sunt lungi. Publicului meu îi place să citească și când intră pe site-ul meu știe că are ce să citească și știe că este o sursă de încredere. Una dintre persoanele care ți-a citit. Iată. Ți-a citit scrierile și zic și de ce. Eu de când am descoperit alergiile pe care le am, nu mă mai pot vopsi, nu mai pot vorba aceea, să pun gel pe unghii și așa mai departe. Nu e o dramă fatală, dar știi cum e când alegerile vin benevol, e ok. Atunci când ești forțat să faci ceva, e un pic mai dificil. Și de când cu alergiile am început să citesc articole foarte lungi. Pentru că în articolele foarte lungi am observat că găsesc informație curată, corectă, și mi se pare că asta faci și tu. Eu încerc să transmit dincolo de partea tehnică a lucrurilor, pentru că de asta îți spuneam că nu aș vrea să mă numesc beauty influencer, pentru că această practic denumire s-a perimat din punctul meu de vedere destul de mult în ultimii ani. Ajungem și acolo, că o să pun și niște întrebări în direcția asta. Nu aș vrea să comentez foarte mult, pentru că fiecare, cum să spun, în mediul online își face treaba așa cum consideră. Însă mie întotdeauna mi-a plăcut să am o substanță și un conținut și să transmit exact ceea ce este corect să fie transmis și veridic, într-o formă în care oamenii să înțeleagă, nu să par eu deșteaptă. De asta și articolele pe care le scriu sunt complexe, sunt articole documentate, dar sunt articole pe care le realizez pe înțelesul tuturor. Vreau ca cine citește într-adevăr să simtă că s-a făcut lumină în subiectul respectiv. Și că cineva a făcut un research corect. Și că e explicat cumva pe limba lui. Pentru că, uite, eu, spre exemplu, am foarte multe informații tehnice.
Da. Pot să-ți povestesc acum că îmi povesteai îmi spuneai mai devreme despre alergii. Păi pot să-ți povestesc despre mastocite, despre hormoni, despre histamină, despre... Am început și eu să cunosc lucrurile astea și eu n-am studiat nimic legat de medicină, din păcate. Iată, asta e. Însă ideea în scris și implicit și în materialele video nu este să par eu deșteaptă. Ideea este să pot să-i explic omului, să-i traduc cititorului sau celui care mă urmărește, uite, cum e cazul podcastului nostru, pe limba lui, făcând niște analogii foarte intuitive și foarte logice, astfel încât el să poată să înțeleagă, să-i fie mai ușor să înțeleagă și să poată să preia informația respectivă și să-i găsească o aplicabilitate concretă în viața lui. Să-l ajute, în esență. Fii atent, Adina, am zis mai devreme că ești o persoană care, și asta din surse serioase, că ești o persoană care testează înainte să promoveze, înainte să recomande un produs. Cum funcționează treaba asta? Întotdeauna m-am întrebat, vine cineva foarte pe limba tuturor. Nu știu, vine o companie de cosmetice și îți propune să testezi X produse, corect? Pentru că încerc să ajung la partea cu paid partnership. Ok. Până ajungem acolo, care este procesul? O să-ți spun că până ajungem acolo, cred că datoria, că asta povesteam și mai devreme, un om care este profesionist în domeniul de beauty testează by default. Este, cum să spun, într-un job description care nu se află pe hârtie, este un job description implicit, dacă vrei să-ți faci treaba profesionist, trebuie să testezi și să încerci cât mai multe produse care apar noi. Punct. Și acum, scuză-mă că te întrerup, mai e și treaba asta, nu există riscuri în sensul ăsta? Eu, de exemplu, acum știi cum e, suflu și în iaurt. Absolut. Da, adică mi-ar fi teamă. Bine, în momentul ăsta, hai să spunem, am descoperit deja alergiile, sunt conștientă de ce trebuie să mă feresc, corect? Citesc etichetele, le citesc de 3 ori câteodată? Nu trebuie să le citești, că nu o să înțelegi nimic din ele. Decât o înșiruire de ingrediente care pe tine nu o să te ajute. Știu că acum este foarte la modă să citim etichetele și să postăm etichetele peste tot și să analizăm etichetele. Doar că dacă tu nu ești de profesie, respectiva etichetă nu te ajută prea mult. Absolut nimic. Este pur și simplu o înșiruire de cifre, de valori, pe care tu nu ai, neavând cunoștințele necesare, nu sunt relevante, nu fac diferența. Spre exemplu, uite, o să-ți dau un exemplu foarte, foarte concret. Povesteam, uite, și la congresul respectiv de care aminteai și nu întâmplător am ridicat la fileu această problemă. Povesteam despre o concentrație, spre exemplu, de retinol dintr-un produs. Da, este un ingredient anti-aging foarte cunoscut, foarte eficient, care merge pe partea asta. 0,02% sau 0,2% sau 0,3%. Poate să pară o valoare micuță versus un alt produs care are 0,5%, care are 10%. Corect. Și atunci, într-o gândire simplă, ai putea să alegi un produs care are o concentrație de ingredient activ mai mare, gândindu-te că este mai eficient și mai performant. Iată că lucrurile în cazul ăsta nu stau așa. Trebuie să începi cu o concentrație mai mică, da? Contează nu doar concentrația ingredientului activ, dar contează și celelalte ingrediente active care însoțesc ingredientul principal, pentru că eficiența nu este dată de un singur ingredient, este dată de acei cofactori, da? De întreaga formulă. Și apoi, un 0,2 să spunem, într-o formulă potentă, adică cu alte ingrediente care potențează acțiunea principalului, poate să fie de 100 de ori mai eficientă decât o concentrație foarte mare, să spunem de 0,5-10%. Da? Deci, valoarea pe tine ca și consumator final, cifra în esență, nu te ajută cu absolut nimic. Dar este corectă întrebarea, mai puține ingrediente, mai bun produsul? Mai multe ingrediente, nu? Depinde de formulă și depinde de complexitatea. Pentru că în ziua de azi multă lume caută să vadă niște etichete, așa cum spuneai și tu, nu avem cunoștințe în domeniu, ne uităm pe etichetă, vedem, 5 ingrediente și spunem, sigur e mai bună pentru că e mai curată, cu ghilimelele de rigoare. Păi depinde care sunt alea 5 ingrediente. Uite, eu o să spun că mai curată din ce punct de vedere? Pentru că orice formulă cosmetică, ca să aibă un termen de valabilitate și ca să
poată să fie și sigur de folosit de către consumator, trebuie să aibă și niște conservanți și aia sunt parabeni. Nu ai ce să faci. Nimeni n-a murit în viața asta de la parabeni, să fim serioși. Însă acei conservanți dau, 1, termenul de valabilitate, 2, mențin integritatea formulei. Tu, în momentul în care ai deschis un borcan de cremă, crema respectivă a început să aibă o reacție chimică. Pentru că în contact cu aerul încep să se producă acolo niște reacții. Dacă nu ai acei conservanți, o să vezi că respectiva cremă, ținută chiar și în condiții optime, recomandate, ferită de soare, brusc, la o temperatură potrivită, în 2 săptămâni o să-ți miroase arâncet. Da, nu mai e bună de nimic, exact. Ți-o pui pe față, o să te trezești cu niște eczeme, cu niște dermatite, cu niște lucruri foarte drăguțe. În absența până la urmă, dacă miroase, măcar știm că o evităm. Da? Într-adevăr, sunt formule... Să nu schimbe textura și să nu ne dăm seama și tot Absolut. O folosești. Însă sunt acum, să știi, niște formule într-adevăr și de la branduri care sunt de încredere, pentru că și notorietatea brandului de cele mai multe ori, să știi că reflectă calitatea produsului, pentru că vorbim aici despre cercetare, despre o potență financiară care susține cercetarea și inovația în domeniu. Asta schimbă multe, da. Schimbă datele problemei și atunci când vorbim despre un produs cu ingrediente curate, nu neapărat mai puține, cu un procentaj ridicat de ingrediente naturale, cu lipsa acelor ingrediente controversate care pot să fie perturbatori endocrini sau care pot să producă niște alergii pentru tenul sensibil, atunci datele problemei se schimbă. Însă când vorbim despre un brand nou apărut, micuț, din segmentul vegan, care se mândrește cu faptul că el nu are conservanți, nu conține parabeni, are foarte multe ingrediente și uleiuri naturale. Atenție! Extractele, uleiurile naturale, toate lucrurile astea au un potențial alergen imens. Nu toate tipurile de ten le tolerează. Am ajuns și eu să învăț asta. Din păcate. Și ai dreptate cu treaba asta cu eticheta și zic și de ce. Bine, eu nici nu am fost informată poate corect nici de către medicul alergolog care mi-a descoperit alergiile. Mi s-a spus că sunt alergică la acrilați. Ok. Bun. Dar partea interesantă este că am schimbat. A trebuit să mă adaptez, am schimbat absolut toate produsele, aproape toate, nu exagerez, toate produsele de make-up pe care le aveam și am reușit să le locuiesc cu produse care nu au acrilați. În continuare am avut o erupție cutanată pe față. Ok. M-am întrebat de unde vine. Și ce crezi? Am descoperit că era un ingredient acolo care se numește carbomer și care este un derivat al acrilatului. Sunt foarte mulți derivați și atunci foarte denumiri pe multe denumiri mi s-a spus ești alergică la asta. Nu aveam de unde să știu. Am citit, evident, toate etichetele, tocmai ca să pot să fac adaptarea mai ușoară, dar de fapt n-am ajuns unde trebuia. Nu. De asta este foarte important. Dacă nu știi chimie și dacă nu știi... Trebuie să știi multă chimie. Și uite, mă întrebai pe mine cum am ajuns să scriu de beauty și așa. Nu a fost întâmplător. Eu, după ce am terminat studiile universitare de bază, plus masterul în comunicare și relații publice, în timp ce începusem să scriu în presă, pentru că am început cu presa tradițională, bineînțeles, cu presa de beauty, am mers la toate cursurile și la toate seminariile și la toate specializările pe care le-am prins pe zona de skincare. Și crede-mă că încă merg după 20 de ani. Sunt și mai mândră că ești aici. Că ești îți mulțumesc, dar ăsta să știi că nu este un motiv neapărat de mândrie sau de laudă. Asta este o normalitate. Dar ar trebui să fie de mândrie, pentru că nu știu dacă de mândrie sau nu, pentru că dobândirea unor cunoștințe într-un domeniu pe care ulterior ajungi să-l transformi într-un soi de meserie și îl ridici la rangul dacă vrei să fii profesionist în domeniul tău, trebuie să știi despre ce vorbești, nu? Da. Că alminteri puteam să aștept, apropo de branduri, să-mi trimită comunicatele de presă, le puneam în reviste și plecam acasă la ora 5. Și uite că acum se traduce cumva și... cum să zic, treaba asta cu nu aș vrea să fiu numit beauty influencer, pentru că în ziua de azi, în social media, se practică de asta și am avut întrebarea asta cu ce se întâmplă cu produse. Sunt foarte multe persoane care nu testează și sunt foarte multe persoane care au o comunitate mare online și pe care o influențează foarte ușor. Și nu vorbesc aici de manipulare, vorbesc de influențare, că e o diferență foarte mare. Manipularea cred că vine așa dintr-un gest premeditat un pic. Așa este. Pe când
faptul că influențează e pentru că ăsta e jobul, sunt beauty influencer, am primit produsele astea, nu le-am folosit neapărat, dar le prezint Poți să le prezinți ca fiind extraordinare. Da, sunt convinsă, poți să le prezinți, dar prezintă și niște argumente. Spune-mi de ce. Oferă-i persoanei care te urmărește informația completă. Și nu e de ajuns că Nu și i-a le arătat aplică. doar Nu este un de ajuns borcan nici că le cu aplică cremă. un pic, pentru că eu cred că testarea asta înseamnă mai mult decât o singură aplicare, nu? Da, Sau... în cazul produselor de skincare, testarea înseamnă să începi o formulă nouă, da, și să-i vezi efectul. Să notezi cumva rezultatele un pic în să timp. poți să analizezi un pic efectul până aproape s-a terminat borcanul cu cremă. Nu poți să-ți dai seama de eficiența unei creme după o săptămână. Sau în ziua în care ai primit produsul, ai desfăcut, l-ai aplicat pe față sau puțin pe mână și ai spus, wow, ce textură minunată, da. Păi, da, asta este textura. Textura poate să fie minunată, parfumul poate să fie seducător, poate să-ți placă foarte mult cum se simte pielea ta în momentul respectiv, însă de aici și până la rezultat concret și pentru a afirma că un produs este cu adevărat eficient sau pentru a vedea o diferență, să-i spui persoanei care te urmărește, măi, ce diferență ai observat tu? Dincolo de ceea ce îți spune brandul că face produsul respectiv, dincolo de claim. Asta înseamnă să testezi și asta înseamnă timp. Nu poți să testezi 5 creme în paralel pentru față, este aproape imposibil. Poți să folosești, să testezi maxim 2, una de zi și una de seară. Poți să mai testezi un SPF și poți să mai testezi eventual în paralel 2 serumuri, la fel, unul de zi și unul de seară. And that's it. Corect. Spune-mi, ce greșeli crezi tu că sunt frecvente în rutina de skincare a femeilor? Bun. Aici trebuie menționat un lucru. Trebuie să ne gândim dacă avem o rutină sau nu. Să zicem că avem o rutină, deși... Majoritatea clientelor, și asta ți-o spun din propria experiență, pentru că eu am și partea de consultanță de skincare, majoritatea clientelor nu au constituită o rutină potrivită. Asta este primul lucru. Rutină însemnând, nu astăzi aplici un produs, mâine aplici alt produs, ai început o cremă, ai folosit-o 2 săptămâni, ai văzut la o prietenă că și-a luat alta, îți iei și tu, ai început-o pe cealaltă, nici pe aia nu o termini, ai mai văzut un ad, îți iei și produsul respectiv, asta nu înseamnă rutină. Rutină înseamnă, la modul concret, să ai o serie de produse care să se potrivească, 1, nevoilor tenului tău, etapei de vârstă în care te afli. Și nu în ultimul rând, să răspundă nevoilor pielii în fața factorilor de mediu extern. Și cum ajungem aici? Pentru că mă gândesc și la generațiile un pic... Ideal ar fi mă gândesc la mama mea. Mama mea zice, băi, eu aș vrea să mă dau cu cremă pentru că am pielea uscată. Exact așa se și exprimă. Asta este basic. Nu se gândește mai departe de atât și nu are cunoștințele necesare. Mă gândesc că ar trebui să facă un test, nu? Să facă un control, poate dermatologic sau nu? Nu neapărat la dermatolog. Important este să consulți un specialist. Uite, spre exemplu, cum sunt eu. Vii la mine, îți spun, facem o sesiune personalizată de skincare, vedem ce nevoie are tenul tău, îți recomand produsele care îți sunt potrivite. La dermatolog mergi atunci când ai o problemă dermatologică, de ordin dermatologic. Bun. Și eu îmi trimit foarte multe cliente la un medic dermatolog, la un consult de specialitate, în momentul în care constat că persoana respectivă se confruntă cu o eczemă care nu trece, se confruntă poate cu o acne mai severă, se confruntă poate cu rozacee care nu se ameliorează atât de ușor sau, mă rog, cu alte probleme. Okay. Și foarte important, pentru că există atât de multă informație în mediul online în prezent, este să te informezi. Pur și simplu să cauți sursele de încredere, să citești cât mai mult, să asculți, uite, cât mai multe podcasturi. Sunt de ajutor ca să-ți creeze, practic, să te direcționeze spre alcătuirea unui program care să ți se potrivească. Însă dacă vrei într-adevăr să mergi la sigur, recomandarea mea din toată inima este să apelezi la un specialist, la un consultant de skincare, să mergi într-un centru de beauty sau
chiar la un medic dermatolog dacă ai niște probleme care necesită acest lucru, pentru că este extrem de important, te scutește de foarte multe bătăi de cap să folosești produsele care îți sunt potrivite ție. Sau să folosești prea multe, știi? Mai e și treaba asta. Să ai foarte multe produse, Așa este. Îți plac toate. Îți plac, bineînțeles. Exact. Ai senzația că sunt minunate toate și le folosești pe toate. Și poate că mă gândesc, bine, nu cred că se anulează una pe alta, dar... Ba da, se pot anula. Bun. Își pot anula acțiunea în funcție de asocierile de deci ingredienți. aici putem să greșim, practic. Și aici putem să greșim. Și la ordine, nu-i așa? Și la ordine. Cum aplicăm, ce aplicăm și când. Absolut. Absolut. Poți să greșești și la ordine, poți să greșești și la interacțiunea dintre ingrediente. Pe de altă parte, sunt formule care se potențează reciproc. Da? E foarte simplu. Sunt atât de multe, uite, stau și mă gândesc acum 2 decenii când mi-am început eu cariera. Nu eram nici pe departe atât de multe branduri în România. Nu aveam acces... Și nu mai cred că eram și speriate. Eu mă gândesc la mine. Eu când eram mai tânără, îmi era foarte teamă. Și acum, de exemplu, în continuare, deși am informație, am acces la ea și am cunoscut specialiști, mi-e frică de laser. Mi-e frică de orice terapie care implică laser. De recuperare, și până și chestia asta, frica de a încerca ceva nou, cred că la mine s-a propagat de-a lungul anilor și am zis, păi nu încerc asta, că dacă îmi face... Tot timpul am gândit, dacă îmi face rău, deși ar fi trebuit teoretic să fie un tratament pentru mine care să mă ajute. Absolut. Lipsa asta de încredere cred că a venit și din faptul că acum mult timp nu se propaga informația atât de multă, nici poate foarte corectă dacă vrei, poate că nici specialiștii nu apăreau așa... De asta este foarte importantă educația cosmetică. Și de asta, iată, vorbesc mult, scriu mult, în speranța, și nu numai eu, ci și alți colegi de-ai mei din domeniu, Doamne ferește, nu sunt singură. Încercăm să facem cât mai multă educație. Pentru că este loc, sunt încă foarte multe persoane care mă întrebai de erori. Inconștient, involuntar, nu știu cum să spun, dar sunt încă foarte multe lucruri de bază care sunt realizate greșit sau chiar ignorate. Sunt încă foarte multe femei, nu ți-ai putea imagina, care ador machiate. Asta cred că e o mare, mare greșeală. Știi? Sau machiate pe ploape. Foarte multe dintre ele se demachează pe restul feței. Am întâlnit, crede-mă, sunt foarte multe situații în care e păstrat machiajul ochilor pentru că a fost realizat minunat și mai au a doua zi un eveniment important și a zis nu păstrez machiajul ochilor, mă demachez pe restul feței și păstrez machiajul ochilor. Este cel mai rău lucru pe care poți să-l faci. Nu-ți dai seama pe moment, poți să ai norocul, să ai imunitatea pielii foarte bună, să nu pățești nimic sau pur și simplu să ai noroc. Dar și cum e, asta e o dată, de 2 ori, da. Da, nu o să meargă la infinit. Și depinde și de tipul de ten. Dacă e un ten matur, mă gândesc că eu nu contest profesionalismul cu care se poate realiza un make-up excelent și durabil, dar dacă ai un ten matur, eu cred că nu pot să înțeleg conceptul ăsta că o să țină și mâine. Nu, este exclus. Nu, tenul trebuie curățat dimineața și seara, dimineața curățat de impuritățile, pentru că pielea secretă niște substanțe în timpul nopții, trebuie curățat blând dimineața, seara demachierea eu o recomand întotdeauna în 2 pași, demachiere plus curățarea tenului. Eu o să vin la tine. Vreau și eu. Păi te rog, oricând. Neapărat. Oricând îmi dau seama că am mare nevoie. Facem o sesiune. Iar apoi, bineînțeles, rutina de skincare. Dar da, într-adevăr, îmi spuneai tu că pot să fie prea multe produse incluse sau prea puține produse incluse. Asta este o parte. Sunt persoane care se situează la 2 extreme, fie și au foarte multe produse, pentru că, apropo de influencing-ul pe social media... Exact, e avalanșa asta de informații, nu? Care vine pe social media și poate alegi pur și simplu în baza lor. Zona asta a frumuseții nu poate să fie tratată la fel
nu știu, ca orice alt areal în care putem să ne dăm cu părerea fără a avea niște cunoștințe. Știi? Da. Adică nu poți pentru că este vorba despre sănătatea celui mai mare organ al corpului nostru, care este pielea. Este cel mai mare organ al nostru. Și cel mai important, că a fost el ignorat și că n-a fost considerat organ până prin secolul XVIII, studiat la medicină și considerat ca fiind organ de sine stătător, asta e partea a doua. Dar el este practic cel mai mare, pielea este cel mai mare organ pe care îl avem și cumva această avalanșă de informații nesusținute, neavând nicio bază științifică, experimente pe piele este foarte periculoasă, Ramona, pentru că nu poți să vii și să îmi spui că am o rutină în 25 de pași. Serios. Câte seruri? Adică gândește-te un pic. Pielea are, hai să o luăm logic, dacă e să mă întreb de asta. Pielea are și o capacitate de a absorbi, bineînțeles, anumite produse. Are o capacitate limitată, evident. Nu poți să suprapui 10 seruri și încă 10 creme și încă un mist și poate la final mai pui și 5 uleiuri și tu să... Și apoi să spui că ești nemulțumită, că nu ai avut nici rezultat. Și să spui că ai o rutină foarte complexă de îngrijire. Aceea este pur și simplu un melting pot. Ai făcut acolo o supă multistratificată de ingrediente care nu îndeplinesc absolut niciun rol pentru că nu mai au cum să îndeplinească, pe care pielea nu le poate absorbi pentru că este prea mult, realmente este prea mult. Dacă mi-arăți o persoană a cărei piele reușește să absoarbă 25 de produse aplicate consecutiv, nu mai facem podcast după aceea. Nu mai facem podcast. Serios. Deci sunt aceste extreme care sunt menite să creeze într-adevăr vizualizări, să stârnească interesul, să fie catchy, să fie atractive, dar nu poți să faci lucrul ăsta cu partea asta de sănătatea pielii. Deci nu poți să te joci cu sănătatea pielii. Exact. Știi? E o joacă foarte periculoasă. Eu mă bucur că niciodată nu m-am lăsat așa. Adică senzaționalul în domeniul ăsta eu nu-l văd. Ok, poți să faci senzațional pe partea de make-up. Acolo poți să te joci cu texturile, culorile. Exact. Poți să faci un machiaj mai dramatic. Vezi că până la urmă m-a ajutat la ceva frica asta de acum mulți ani. Că nu m-am lăsat niciodată influențată și de frică am zis eu nu pot să fac și asta și asta și asta. Dar eu nu o să vorbesc despre rutina mea de skincare. Vorbesc despre asta după ce ne vedem, știi? Și îmi faci mai facem un podcast după aia și povestim de cum ți-ai updatat rutina. Exact. Cum vezi evoluția machiajului? Minimalist versus glamorous. Păi, bine, acum evoluția machiajului este evoluția întregii societăți. Pentru că dacă mă întrebi la ce m-a ajutat atât am învățat de-a lungul anilor, o să spun că tocmai la asta m-a ajutat să înțeleg mai bine cum au evoluat societatea, cum am evoluat noi ca oameni, cum au evoluat standardele de frumusețe și imaginea, etalonul, imaginea ideală, să spunem așa. Pentru că fiecare decadă, fiecare epocă a avut, să spunem așa, un ideal tip, care a avut și el niște explicații, că asta este partea foarte interesantă. Și explicațiile vedem, bineînțeles, în zona culturală, tot în societate. Și revenind iarăși la piele. Pielea, că îmi place unde duce. Pielea este practic, poți să citești povestea fiecărui om pe pielea sa. La fel cum poți să citești, să deslușești povestea unor ani, unor decade, în tipul de machiaj predominant în societate. Bineînțeles că și în zona de make-up este ca și în zona de fashion. Machiajul evoluează sau se completează zona de estetică. Dar din nou ajungem în punctul ăla în care trebuie să ajungi să știi ce ți se potrivește și ce te avantajează. Știi exact ca și la skincare routine. Adică
Odinioară erau așa zisele dive. Și vorbim aici, uite, dacă este să ne gândim la Twiggy, la Sophia Loren, erau la Marlene Dietrich, la Marilyn Monroe. Au avut așa un signature. Au avut un signature. Erau divele Hollywoodului, erau etaloane, să spunem așa, de frumusețe, la care fiecare femeie la momentul respectiv, într-o anumită măsură, s-a raportat cumva și a rezonat. Și asta a venit tot pe un fond. Gândește-te că, uite, rujul roșu, dacă este să îl luăm în partea asta de estetică, el a devenit un simbol a emancipării feminine, odată cu marșul sufragetelor, care au purtat toate ruj roșu, ca semn de emancipare. S-a dezvoltat, a evoluat odată cu modul în care au evoluat și femeile. Machiajul ochilor, la fel, a fost ultra accentuat, dacă e să ne gândim la perioada disco, glam, culori puternice, saturate. Apoi am marșat înspre anii 90 cu foarte multe tonuri de marouri, cu accentuarea buzelor, un machiaj pe care, hai să fim serioși, acum nu l-am mai adoptat, ni se pare old school. Doar la festivalurile retro. Acolo, exact. Acolo merge. Fiecare etapă are niște particularități foarte interesante pe care dacă le deslușești și dacă e să o luăm așa, poate facem un podcast la un moment dat pe tema asta, că este foarte interesant. Eu sunt foarte pasionată de tot ceea ce înseamnă istoria machiajului și istoria frumuseții. E foarte interesant să vezi cam cum s-au întâmplat lucrurile de-a lungul anilor și ce a condus la ele. Mai ales. Gândește că în perioada primului și al doilea război mondial, femeile nu aveau prea multe produse la îndemână. Nu aveau multe opțiuni. Nu aveau foarte multe opțiuni. Atunci erau câteva branduri într-adevăr care există și astăzi pe zona de îngrijire a pielii și erau niște branduri emergente la ora respectivă. Vorbim de Helena Rubinstein, vorbim de Estée Lauder, vorbim de Rimmel, da? Începuseră să se constituie practic, da? Și să cucerească publicul feminin, începuturile industriei de beauty, cu primele saloane, cu primele centre de înfrumusețare, cu primele ritualuri, da? De îngrijire. Atunci femeile și învățau, când mergeai la salon și învățai cum să-ți aplici produsele, învățai cum să te machezi, mai stăteai la un masaj facial, era și un meniu, o dietă practic, care ți se servea, o dietă de frumusețe. Erau niște preparate gândite special să vină în completarea tratamentelor de beauty, să le completeze, să le potențeze. De atunci era beauty food, de prin anii 20. Nu este o noutate, nimic nu este o noutate. La fel cum nici produsele, așa zis, de ultimă generație sunt o noutate. Despre longevitate și despre epigenetică se vorbește de 20 de ani. Nu este nicio noutate. Acum totul este pus sub această sintagmă a longevității. Foarte multe lansări de skincare și foarte multe formule de skincare din ultima perioadă poartă cu sine această particulă, longevity cream. Da, promovează. Exact. Dar studiul sirtuinelor este deja de 15-20 de ani încoace. Adică nu e ceva realmente nou. Însă modul în care prezentăm lucrurile și modul în care este totul marketat, asta practic face diferența în prezent. Foarte frumos spus. Ai avut un proiect în zona de beauty care, să zicem, te-a marcat în mod special, în sensul că oferi consultanța asta. S-a întâmplat vreodată să fie un caz mai, nu știu, poate unul specific, poate ceva care te-a marcat în mod deosebit, nu neapărat negativ? Nu știu dacă m-a marcat neapărat ceva în mod... Mie îmi plac foarte mult oamenii, că de asta și lucrez în domeniul ăsta. Fiecare clientă pe care o întâlnesc are o poveste aparte și mie îmi place cumva să descos clientul ca să-l înțeleg, pentru că știi ce se întâmplă, Ramona? Tu în momentul în care vii la mine și îmi spui
Aș vrea, majoritatea femeilor vin așa și îmi spun, aș vrea să-mi recomand și mie o cremă bună care să meargă pe riduri. Credeam că spui, aș vrea să arăt mai bine, să se întâmple ceva, o schimbare la nivelul feței și să arăt mai bine, O cremă bună care să meargă pe riduri. Și atunci, ok, eu înțeleg din această dorință a ta că ridarea tenului este una dintre preocupările tale. Asta mă deranjează cel mai tare, practic. Să zicem, cam asta te deranjează. Da. Dar pe urmă eu vin și te întreb. Păi bine, dar crema ta de acasă ce are? Cum adică nu merge pe riduri? Ce nu face? Ce te aștepți să facă? Ce așteptări ai? Cum o folosești? Dar și atunci descoperi, de fapt. Atunci descoperi. Unde practic, e problema, să știi că ce n-a făcut și ce n-a făcut corect până la urmă, poate. Este până la urmă o muncă de film psiholog. Pentru că în momentul în care vorbești despre îngrijirea pielii, vorbești practic despre un act intim. Vorbești de modul în care femeia respectivă ar vrea să fie percepută, despre așteptările pe care ea le are de la propria imagine. Și despre sănătatea interioară. Și despre sănătatea interioară, despre emoțiile ei, despre modul în care se autopercepe. Nu este doar, hai să-ți recomand un produs care se potrivește nevoilor tale. Niciodată. Este despre, plus și stilul ei de viață. Sunt persoane care se trezesc la 5 dimineața. Da, sunt mulți factori care Sunt foarte influențează. mulți factori. Așa alimentația, orele puține de somn, nivelul de activitate fizică, hidratarea, starea emoțională. Și uneori cred că și vârsta impune stilul de viață, mult. Dacă vorbim de cineva, nu știu, așa dacă este. ai o clientă care are 20 de ani versus o clientă de 37 de ani, care mai e și mămică, care Absolut. Cred că se schimbă cu mult dinamica asta. Este și o schimbare a dinamicii, sunt și lucruri ce țin de biologie, de modul în care funcționează organismul. Nu putem să comparăm o funcționare celulară excelentă la 20 de ani cu un ritm redus de funcționare al celulelor, funcții diminuate la nivel celular ale unei persoane de 40-50 plus. Pentru că este o chestiune pur de funcționarea organismului. Așa funcționează organismul. Capacitatea celulelor de a se regenera, de a transporta ingrediente active, de a se oxigena, scade pe măsură ce noi înaintăm în vârstă. Sunt mulți factori, schimbări hormonale, și nu mai zic de stres. Stresul care își pune amprenta imediat. Absolut, stresul cronic. Pe piele, da. Se vede. Stres, chiar și traume, poate nu traume la un, nu știu, un nivel, vorbesc de poate niște trăiri emoționale mai dramatice. Cred că și ele contribuie foarte mult. Absolut. Sunt factori emoționali care se văd pe piele și nu se văd pe piele doar într-o formă, să spunem așa, plăcută. Pentru că, uite, spuneam că pielea este un organ eminamente social. El reacționează la toate emoțiile noastre. În momentul în care simțim niște emoții puternice, ai văzut că există acea îmbujorare. Da, clasică. La noi nu prea se vede, dacă avem un blush, o maschează bine, dar... Iată, ăsta este un semnal pe care ni-l trimite pielea, că suntem emoționați, da? Cel din fața noastră sau persoanele care ne înconjoară văd că suntem emoționate, da? Ne-am îmbujorat. Asta trădează o emoție. Pentru că noi suntem emoție și pielea noastră transmite toate aceste emoții. Ai văzut când se face pielea de găină? La fel. Este un semnal că există acolo niște emoții puternice. Sunt multe astfel de semnale. Însă, în momentul în care noi trăim niște vieți foarte intense, într-un ritm extrem de susținut. Suntem marcați de niște factori de stres care persistă și care sunt agresivi. Atunci se produc niște schimbări subtile, însă, aș spune eu, ireversibile la nivelul organismului. Pentru că toate acestea nu ne impactează doar pielea, impactează celula. Corect. Și da? Îmi aduc aminte că ai vorbit la congres și despre lumina albastră. Așa este. Care, din nou, poate avea niște repercursiuni la nivelul pielii vizibile. Și lumina albastră, și din păcate se întâmplă asta. Ce te faci cu o clientă căreia tu îi recomanzi o rutină de skincare adecvată nevoilor ei și nu doarme suficient sau nu respectă întru totul? Mă gândesc că îți vei da seama.
Când o vei vedea din nou și va spune că nu știu, poate rezultatele nu sunt cele așteptate. Știi cum e asta? E ca atunci când mergi la medicul... Eu sper că n-ai avut parte de genul ăsta de bineînțeles. clienți. Ok. Dar ce crezi? Crezi că fiecare Lucru clientă... cu oamenii trebuie să implice și asta, Lucru cu oamenii trebuie să implice și asta și mai ales că să știi că multe femei nu recunosc. Foarte puține femei recunosc exact și tot ceea ce fac cu adevărat. Da, vin cu negarea, nu? Eu am făcut tot. Așa cum ai spus. Eu am făcut, cred că sunt bine sau vor să se convingă că fac lucrurile așa cum trebuie, însă în realitate doar ele știu care sunt... Eu pot să-mi dau seama și îmi dau seama pentru că pielea reflectă cam tot ceea ce facem noi în zona de lifestyle. Reflectă ceea ce mâncăm. Exact. Dacă mâncăm procesat, dacă mâncăm foarte mult zahăr, să nu uităm că zahărul este inamicul numărul 1 al pielii, al frumuseții și sănătății pielii, pentru că aici sunt foarte multe procese implicate. De la glicare, accentuarea și accelerarea ratei cu care îmbătrânim, până la foarte multe lucruri. Deci sunt ca niște piese de domino care se înlănțuie. Asta ca să ne audă toată lumea. Deci nu e doar despre partea asta că, Doamne, mâncăm și ne îngrășăm. Nu. Se vede și pe pielea noastră. Impactul zahărul este unul dintre ingredientele pe care organismul nostru nu știe ce să facă cu el. Păi creează dependență, în primul rând, la un moment dat, din păcate. Este foarte greu de metabolizat. Deci, în momentul în care noi introducem zahăr rafinat, mă refer aici, în organism, consumul de zahăr, organismul se gândește, dar ce fac cu zahărul ăsta? Unde îl duc? Și atunci se startează procesele. Vedem, îl consumăm, depinde și ce faci după ce mănânci zahăr. Că dacă te duci și faci un antrenament la sală, e una. Nu-i de ajuns, dar e mai bine decât să te întinzi pe canapea și să te uiți la un serial. Și în timpul serialului îți mai iei un ecler, asta e partea a doua. Știi? Adică depinde și ce faci. Într-adevăr, nu poți să controlezi tot ceea ce face omul acasă. Chiar n-ai cum. Însă, eu văd pe piele că sunt niște lucruri care nu sunt în care regulă. nu au fost respectate. Sau care nu au fost respectate. Da, că mă gândesc și la chestia asta. Vin, îmi recomanzi ceva, iar eu pur și simplu, hai să spunem, din lipsă de timp sau pur și simplu... Știi cum asta e așa o păcăleală de sine, știi? Absolut. Mă duc undeva și practic mă păcălesc eu pe mine. Practic îmi arăt că am făcut ceva, am luat la cunoștință că am o problemă, demersul l-am bifat, dar mai departe procesul îl las așa, să plutească în aer. Știi cum e treaba aia? Acum mănânc corect, sănătos, dar tot am kilograme în plus? Eu n-am crezut-o niciodată. Da, păi aici ajungem. Asta e, exact aici. E fix același lucru și pe zona de skincare. Fac totul ca la carte, am o rutină extraordinară, să fie datenul meu nu arată așa cum ar trebui să arate. Replica corectă e, faci tu ceva greșit. Faci tu ceva greșit în continuare. O să spun eu care e treaba. Vin și spun, n-a fost bună crema. Știi? N-a fost bună crema. Păi, ok, ai folosit-o corect? Ai integrat-o în rutină așa cum ți-am explicat? Te-ai demachiat în fiecare seară? Și Adina, mai e și răbdarea. Trebuie să aibă și răbdare multă, nu? Pentru că produsele le aplici, dar nu acționează peste noapte. Mai crede-mă, și eu mi-aș dori să se inventeze la un moment dat. Produsul ăsta minune care să acționeze Eu aștept pastila pentru nemurire. Eu acolo m-aș băga mai repede. Uite, să știi că japonezii au cam descoperit o chestie care ne ajută să trăim, să ne prelungească viața până pe la vreo 250 de ani. Citeam zilele trecute un studiu, un research. Oricum acolo deja este o altă lume. Acolo, nu știu. Eu asta cu nemurirea mi-aș dori eu, știi? Serios? Da. Nu știu, e plictisitor așa să trăiești atâția ani. Să prinzi atâtea lucruri, nu știu. Multe povești, la un moment dat, da, o să fie greu, dar cred că ține și un pic de egoism, știi? Mă gândeam la un moment dat când am jucat așa un joc, eu și soțul meu, și a zis și el la fel, zicea, da, aș alege nemurirea. După care s-a gândit, da, câte persoane mai pot să iau cu mine? Stai! Să mai ia câteva persoane, să mai fie, știi? Să nu fie chiar singur. Că, practic, absolut. Dacă alegi nemurirea, dar ești singur, nu mai mergi. Nu. Dar la ce vârstă te-ai gândit să te oprești? Aș da vreo 10 ani înapoi de vreo acum. 10? Da, aș da.
Nu zic ce înseamnă asta, dar aș da 10 ani înapoi de Eu acum. zic că te poți opri, uite, și aici, dacă... Nu cred că îți trebuie 10 ani înapoi. Arată bine pielea, cu toate alergiile, cu tot. Bine. Absolut. Dar nu zice asta, lasă, ne vedem, facem ce trebuie și după aceea mai facem un podcast și spui exact, putem să facem before and after cu testarea asta, știi, uite. Facem, absolut. Da. Să știi că ăsta este unul dintre secrete. Toată lumea mă întreabă, măi, care este cel mai bine păstrat secret de frumusețe pe care îl deții? Cel mai bine păstrat secret de frumusețe nu este un secret de frumusețe. Este pur și simplu o deprindere. Oamenii nu mai au, chiar vorbeam cu o amică zilele trecute și mă întreba, măi, dar care crezi că este una dintre cele mai mari metehne ale societății noastre? Așa, la modul general. Și am spus, uite, lipsa asta de răbdare. Majoritatea clientelor nu mai au răbdare să vadă rezultatele unui produs. De asta, într-adevăr, sunt și în zona de skincare produse care au acțiune rapidă și ale căror efecte le vezi imediat. Iar aici sunt măștile, sunt fiolele concentrate, aici efectul este instant. Dar aleg femeile mai mult, nu știu, să se ducă către proceduri? Pentru că au rezultate poate mai rapide și vizibile. Aici mă referam la cosmetica clasică pe care o folosește acasă. Însă, la capitolul proceduri, bineînțeles, rezultatele sunt vizibile imediat și sunt mult mai rapide. Însă, în momentul în care ai început cu procedurile, și aici mă refer la proceduri care implică injectări, îți garantez că nu te vei mai putea întoarce. Doar la rutina ta de skincare. N-am nicio injectare la activ. Ar trebui ceva acolo să fac la un moment dat. Iar motivul ține tot de psihic, să știi. Și asta vorbeam și cu clientele mele. Crezi că e, la nivel psihic e un fel de consider eu că n-aș avea nevoie? Sau nu, te obișnuiești cu imaginea ta în oglindă. Ok. Îți place ceea ce vezi după ce îți faci o injectare, și vrei să rămână la fel. Și bineînțeles că fără să continui la un interval de timp, câteva luni, un an de zile cu injectările respective, și aici iar contează cantitatea, contează ce doctor alegi. Eu sunt absolut disperată și obsedată să fac research când aleg un doctor. Și vorbesc de orice tip de doctor. Este o strategie foarte bună. Am avut atât de multe experiențe neplăcute, chiar și în Luxemburg, unde locuiesc actualmente, îngrozitoare, încât mi-am dat seama că contează. Contează feedback-ul. De atunci am început și eu să las feedback. Nu făceam asta. Am început și eu să dau feedback. Contează foarte mult. Fac research, găsesc pe cineva care să fie și el adaptat nevoilor mele. Foarte pentru important. Că dacă eu vreau ceva natural, dar nu știu, aleg să mă duc în direcția aia în care deja văd poze before and after cu persoane, cu femei care, nu știu, nu arată așa cum mi-aș dori eu să arăt, cred că deja trebuie să spună ceva. Absolut. Nu mă duc acolo doar pentru că e bun doctorul ăsta, știi? E super bun, acolo trebuie să merg. Nu. Acum, un medic care nu te întreabă care sunt motivele pentru care tu vrei să faci intervenția respectivă, este un medic care, din punctul meu de vedere, cred că nu ar putea să facă niciodată o echipă reală cu pacientul. Da. Și poate că nu răspunde nevoilor neapărat, cât e așa un pic pe bandă rulantă, știi? Absolut. Să facem... În primul rând trebuie să te asculte, în al doilea rând trebuie să te înțeleagă, dincolo de pricepere, pentru că procedura în sine poate să o efectueze în teorie orice persoană care este experimentată, care are cunoștințe, care a terminat facultatea și așa mai departe. Însă, tu vrei să revii la persoana respectivă. Și atunci trebuie să găsești un partener de încredere în acest parcurs, în această călătorie. Pentru că este o călătorie spre o imagine a ta îmbunătățită. Și pe viitor, adică vorbim despre o chestie de durată, o relație, Absolut. Construiești o relație de durată. Absolut. Asta a fost problema mea tot timpul. Nu am găsit pe cineva cu care să rezonez și cred că de asta nu mi-am făcut. Eu îmi doresc, de exemplu, să fac proceduri, Mie mi se pare că în urma research-ului meu, care e unul îngrozitor, e la nivel de Capricorn, la nivel capricornicesc, știi? Ok, am înțeles. Deci e cu documentație serioasă. Are filtre, da, exact. Și atunci nu am găsit, dar îmi doresc, dar trebuie să rezonez. Când mai vii în țară, mergem în câteva locuri, îți recomand. Perfect. Te ajut cu research, promit. Bine, adăugăm acolo. Adăugăm. Nu mai avem foarte, foarte mult timp, așa că
o să aleg din... Noi aveam aici multe întrebări, dar... Mai facem. Mai facem un podcast. 3 reguli de aur pentru un ritual corect de beauty. Te referi aici la produse sau te referi la... Pași. Bun. În primul rând, curățarea tenului. Putem să zicem pași și apoi să zicem și produse. Okay. Deși cred că se completează cumva. Exact. În primul rând, curățarea temeinică a tenului. Asta ar fi prima regulă de aur. A doua ar fi hidratarea corectă. Foarte multe femei uită să își hidrateze așa cum trebuie tenul. Și aici mă refer la persoane care au un ten seboreic, care au un ten mixt, poate. Te rog, nu-ți uita ideea, pentru că am o întrebare care mă macină pe mine. De ce sunt creme? De ce dacă folosesc o cremă? Mi s-a întâmplat. Așa. Deci vin aici cu așa pe caz. De ce am folosit o cremă care la început mi se părea că îmi hidrata pielea? Simțeam diferența. Machiajul se așeza excelent. Pentru că pe piele hidratată, să fim serioase, machiajul se aranjează excepțional. Așa este. Adică eu o foloseam ca bază. Bun. După mai multe aplicări, și zic o săptămână maxim, o aplicam zi de zi, practic, și era strict pentru hidratare, am văzut că porii mei s-au deschis. Efectiv, s-au deschis. Okay. Și apoi am avut un soi de acne, de erupție. În clipa în care am oprit crema și, crede-mă, nu avea acrilați, adică... Bun, ok. De asta m-am asigurat și nici derivați din acrilați. Adică... Cum e posibil? Există poate creme care pot face asta sau... Cum ajungi în punctul ăsta? Știi? Pentru că eu de atunci m-am temut puțin să mai folosesc. Am făcut o perioadă pauză lungă și, bineînțeles, am simțit-o pe ten. Imediat. Mie oricum la schimbare de anotimp, când vine anotimpul rece sau toamna, cred că mai degrabă și... nu era vorba de formula respectivă, cât cred că din niște factori de mediu sau de niște schimbări. Pentru că nu ar trebui să aibă legătură. Nu ar trebui să aibă legătură. O cremă, dacă nu ți se potrivește, o formulă cosmetică, dacă nu ți se potrivește, deja n-ar trebui să ducă în reacțiile astea, nu? Nu, și primele 2-3 aplicări ar trebui să-ți dai seama. Adică dacă nu ți-a fost ok de la primele aplicări, n-ar trebui să o mai folosești, știi? Aș zice 3-4 aplicări au fost excelente. Și după Iată, dacă tu te-ai înțeles... Sau poate, știi cum e, tot timpul m-am întrebat, poate am aplicat și altceva în perioada aia. Poate ai introdus altceva în rutină, poate ai schimbat ceva în dietă și... Nu e exclus. Iată, poate ai fost în perioada respectivă un pic mai stresată, mai agitată, n-ai dormit bine, adică pot să fie foarte mulți factori... În ecuația asta. Bun, deci ziceai așa, hidratarea, da? După ce curățăm... curățarea temeinică, hidratarea, pentru că, uite, peste pasul ăsta al hidratării se sare destul de des. Sunt foarte multe femei care își aplică machiajul fără să-și aplice, așa cum spuneai și tu, o bază sau fără să aibă un produs de hidratare, că au impresia că le încarcă prea mult tenul. Sau sunt femei care se confruntă cu acne sau cu un ten seborei și care consideră că oricum au suficient sebum pe față, ce să-și mai aplice pui? Și o cremă hidratantă. Dar hidratare vine și bând apă, nu? Se vede și imediat și pe piele. Exact. În primul rând trebuie o cantitate optimă de apă, apoi venit cu aportul de emolienți dintr-o Asta a fost o descoperire, altă descoperire de-a mea, cu apa nebăută, știi? Și a spune pasul 3, care este esențial și care nu este un produs neapărat, este o deprindere, masajul facial. Masajul facial face minuni. Masajul clasic cu degetele pe care poți să-l prelungești seara, pentru că seara de obicei ai mai mult timp și pentru că de regulă cremele destinate îngrijirii nocturne au o consistență mai bogată și facilitează masarea lor în piele. Poți să-ți rezervi 10 minute pentru un masaj facial, să-ți aplici câte o cantitate mică de cremă, o masezi cu mișcări lente, că te uiți la un serial și te uiți așa, Dumnezeu, vreo 10-15 minute, masându-te, este foarte plăcut și o să spun că este cu dublă eficiență, dublă acțiune, în afara faptului că tenul își absoarbe ce cantitate de produs are nevoie, tu practic stimulezi microcirculația de la nivelul pielii, iar a doua zi dimineață o să constați că pielea arată altfel.
Nu doar datorită formulei de skincare pe care o folosești, care poate să fie o formulă de îngrijire nocturnă absolut senzațională, foarte complexă, bogată în peptide și așa mai departe, ceramide, etc. Însă masajul facial ajută extraordinar de mult, atât pe ceea ce înseamnă laxitate cutanată, da? Pentru că odată ce înaintăm în vârstă ne confruntăm cu lăsarea pielii, cât și pe stimularea eliminării toxinelor, drenajul limfatic de la nivelul feței. Sunt și anumite tehnici de masaj pe care le poți învăța foarte ușor și pe care le poți aplica acasă și care practic te ajută să ai în zorii zilei un ten mult mai odihnit și mult mai luminos. O să încerc și eu în seara asta. Îți mulțumesc, Adina. Cu mare drag. Îți promit că vom mai face încă un episod. Cred neapărat. Că mai aveai jumătate de întrebări, nu? Mai aveam vreo 25, cred, cam așa. 25 din cele nu știu câte. Dar eu cred că oricum am reușit cu acest prim episod să transmitem informație frumoasă, corectă, prețioasă. Și nu am decât să vă mulțumesc că ne urmăriți, să o faceți în continuare, să o urmăriți și pe Adina, pe pagina ei de Instagram. Iar și pe site. Și pe site, neapărat. Exact. Da, corect. Acolo unde, într-adevăr, aveți ce citi mult. Da, lasă că lectura e bună și mai ales când este de calitate. Lectura e foarte bună. Îți mulțumesc, Ramona. Și eu îți mulțumesc. Iar noi, dragilor, ne vom revedea cu un nou episod curând. Glow by Ramona.